Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Vreau să vedem ce urmează în viața ta în dragoste din acest moment din care tu vezi această citire, indiferent dacă ești sau nu într-o relație cu cineva. Hai să vedem ce spune tarotul. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. A început deja citirea, avem două cărți din suita cupelor. Da, din suita cupelor. Și ce simt eu aici să-ți transmit? Uite, e cineva care îți face curte, e cineva care îți spune vorbe frumoase. Poate să fie, pe de altă parte, și un moment în care tu visezi la o astfel de persoană. O persoană romantică, cineva care știe să te aprecieze, cineva care știe să vorbească atunci când e cazul. Dacă ești bărbat, văd că ești într-un moment în care, uite, faci curte unei femei, adică vrei să te apropii de această persoană, poate îi faci complimente, îi spui tot felul de lucruri, dar în general pentru unii eu simt aici și un ideal pe care îl aveți. Da? Apoi văd, uite, o petrecere la care mergeți, o întâlnire. Poate pentru unii să fie vorba și despre faptul că vă întâlniți cu niște prieteni, da? Și acolo poate să apară cineva. Ce mai văd aici, pe de altă parte, ca un fel de petrecere, de nuntă, sau poate să fie și faptul că unii poate chiar mai dați o șansă unei relații cu acest 6 de cupe, deci poate e cineva de prin trecut. Însă ce văd eu aici e 8 de cupe, deci cineva care, uite, joacă la două capete sau cineva care, știu eu, are mai multe opțiuni. Pentru unii e ca și cum cunoașteți o persoană aici care nu e foarte prinsă pe ideea de relație, pe ideea de dragoste. Însă, ce mai văd aici, poate să fie și un moment în care tu pur și simplu vrei să dai la spate acest ideal, această iluzie, poate, da, aceste lucruri care s-au petrecut și să te îndrepți foarte mult spre un ideal. Dacă ieși, ai ieșit recent dintr-o relație, aici văd că e o perioadă în care o să vrei să te distrezi, o să vrei să cunoști oameni noi, nu văd să vrei să te implici imediat într-o relație de cuplu. Marele preot avem aici 10 de spade. Parcă e cineva care își ia adio. Da? Parcă e cineva, nu știu, care a făcut promisiuni, a spus anumite lucruri, doar că nu le-a pus în practică, nu a acționat. Hai să vedem în continuare ce urmează în dragoste pentru tine. Ok, văd aici că urmează o perioadă în care vrei să te retragi, este o perioadă în care poate vrei să studiezi mai bine ideea de iubire, ideea de atracție, poate să fie și o perioadă în care simți nevoia să ai fie o relație doar la nivel de suflet, fie este o perioadă în care simți nevoia să stai mai mult singur sau singură, poate e un moment în care e nevoie să-ți recapeți acea putere feminină, iar apoi avem luna aici, o legătură cu zodia Pești. Poate să fie și o perioadă în care, uite, vrei să-ți ții ascunsă relația sau poate e o perioadă aici, uite, în care urmează niște întâlniri în general seara, întâlniri romantice, frumoase, dar tot văd eu că e cumva la nivel de iluzie, cumva nu e nimic concret, e doar ceva la nivel de emoție. Poate unii dintre voi în viitorul imediat apropiat, poate veți intra în contact cu o persoană de la care să-i cereți niște sfaturi. Este o persoană înțeleaptă, cu experiență de viață. E ca și cum vreți să învățați mai multe despre dragoste, despre romantism. Poate pentru unii este și despre a înțelege de ce anume tot se repetă acest tipar, pentru că eu simt aici că e ceva care se repetă pentru unii dintre voi. Dar eu așa simt că parcă urmează o perioadă în care nu prea vrei aici să te implici în mai multe lucruri. Dacă tu bănuiești că persoana de lângă, știu eu, se mai uită prin alte direcții, aici mari șanse să și afli că așa este. Iar dacă ești femeie, ce văd eu în viitorul apropiat? Văd noi persoane în viața ta, noi pretendenți. E posibil să fie nevoie să alegi între aceștia. Asta văd eu foarte clar. Următoarea carte. Cavalerul de spade.
Mai văd o persoană aici, în viitorul tău, foarte sigură pe ea. Este o persoană mai directă din fire. Poate să fie și o persoană mai irascibilă, dar și o persoană foarte impulsivă în același timp. Deci omul ăsta văd aici că spune lucrurilor pe nume. Parcă e cineva și zice gata cu această situație, gata cu aceste promisiuni. Să vedem următorul mesaj. Asul de bâte. E o invitație aici pe care o primești. Uite, poate să fie o persoană nouă care apare undeva la drum. Sau, pentru alții, poate să însemne aici și faptul că deodată apare cineva, dar aici simt eu că îți trebuie o pauză. Asta dacă ai ieșit recent dintr-o relație, eu așa văd, că ai nevoie de o pauză, să ieși cu prietenii, să te relaxezi, poate chiar să studiezi mai bine ideea de dragoste. Văd o eventuală relație secretă sau o relație care, știu eu, inițial e doar așa la nivel de emoție, poate nu se întâmplă nimic acolo, poate sunt doar declarații, doar vorbe, da, împărtășirea unor sentimente, iar apoi văd că deodată îmi apare altcineva și persoana asta e foarte hotărâtă. E cineva care zice gata, stop cu această situație, hai să fie ceva stabil între noi. Avem îndrăgostiții, uite, o legătură cu zodia Gemeni. Poate e cineva care le invită undeva într-o vacanță sau într-un loc, cum să zic eu, poate să fie un loc mai romantic din fire. O dragoste bruscă, da, care apare, dar, repet, e după o perioadă de pauză, după o perioadă de învățat, după o perioadă bună. Și uite, persoana aceasta e ca și cum te va răsfăța, își va face mereu griji pentru tine, să fii bine, își va face mereu griji ca tu să ai tot ceea ce îți dorești. Interesant. Și uite, aici se poate lăsa și cu o căsătorie pentru unii. Sau o cerere în căsătorie, poate să fie și asta. Dar eu simt că e vorba de cineva nou, deci simt o energie nouă. O persoană care și face ceea ce gândește, o persoană pentru care iubirea cumva e mai mult la nivel de rațiune și cumva persoana aceasta iubește prin faptele sale. Ea așa demonstrează iubirea, da? Prin faptele sale, nu doar prin emoții, nu doar prin vorbe, cum a fost până acum. Pentru că acum văd, e adevărat că unii dintre voi e ca și cum vi s-au spulberat niște iluzii. Sau ați ales să faceți ceva important cu viața voastră. Hai să vedem despre ce e vorba în acest moment. Da, este o perioadă de iluzii, uite, e o perioadă de blocaj. E ca și cum nu-ți găsești împlinire, sau e ca și cum nu te simți suficient apreciat sau apreciat în această situație. Și avem vulpea și casa, deci e clar, cineva care, uite, a promis, n-a făcut, poate cineva care a înșelat, cineva care a trădat. Mai departe, optul de cupe, deci posibil să ai foarte mult ajutor de la prieteni aici pentru a ieși din această situație. Dar mai văd și un personaj care riscă foarte mult. Ei, și aici ce văd eu, uite, niște secrete pe care le afli. Secrete pe care le afli la o vreme de seară, secrete pe care le afli fie prin intuiție, adică tu intuiești un lucru și mergi, cauți și când încolo afli care e adevărul. Pentru alții, ce mai simt eu aici să vă transmit e faptul că urmează o perioadă de dezvăluiri. Dar, pe de altă parte, simt că e și un moment în care simți nevoia să te retragi, simți nevoia să vezi de unde anume e acea problemă la tine și să o și vindeci. Problema pentru care tu ai atras ce ai atras în momentul de față. Da? Pentru unii văd o pauză într-o relație în care o să simți nevoia să te distrezi, să te simți bine, să fii mai secretos sau mai secretoasă cu pasiunea ta, cu relațiile tale. Și văd și o călătorie pe care o poți face în acest sens. Ce mai văd eu? O întâlnire romantică pe care o poți avea cu cineva. E ca și cum cunoști o persoană, stai cu acea persoană într-o zi, într-o seară, stați de vorbă, comunicați, știu eu, vă spuneți ceea ce simțiți, văd foarte mult romantism aici, da? Iar apoi această persoană, nu știu, o văd foarte hotărâtă la lumina zilei.
Uite, poate să fie cineva care își dorește ceva foarte stabil cu tine, foarte serios cu tine. Cavalerul de spade a venit cu ursul, deci eu cred aici că e vorba de o persoană care nu vrea să mai aștepte. O persoană foarte hotărâtă, e ca și cum persoana asta azi te cunoaște și mâine, uite, își și dorește ceva stabil, ceva oficial. Pentru unii, poate chiar cine știe, persoana de lângă voi își schimbă atitudinea radical după această pauză, după această tăcere, de eu simt că e vorba de tăcerea ta, retragerea ta. Poate să fie și cineva aici care, uite, va lupta foarte mult pentru tine, e ca și cum luptă să-ți aducă stelele de pe cer, luptă să te facă, știu eu, să te simți într-un anumit mod. E o persoană, uite, foarte, foarte hotărâtă, deci tot așa mi se apare. Mă rog, îmi apare. E o persoană fidelă, prietenoasă, foarte hotărâtă, e cineva care are și o carieră stabilă sau cineva care e pregătit să lupte cu toate forțele. Și uite, e o persoană sinceră aici, din ce văd eu. Văd multă sinceritate, bucurie, o alegere importantă. E ca și cum lucrurile se schimbă aici la 180 de grade. Dar eu așa văd o avansare foarte rapidă a relației. Foarte, foarte rapidă. Ce mai văd aici este că un prieten ar putea avea un rol foarte important în viața ta, dar toate lucrurile acestea se schimbă în momentul în care tu te întorci la tine, în momentul în care tu ai o mai mare încredere în tine, în viața ta, în momentul în care tu devii fidel sau fidelă față de tine și nu te mai trădezi și nu te mai lași deoparte. Și am întrebat în final ce se întâmplă și iar mi-a ieșit dragostea, iubirea. Deci eu văd aici clar că din punct de vedere al dragostei ceva se schimbă la 180 de grade. Dacă ești femeie, vei rămâne foarte surprinsă de acest lucru. E vorba de o persoană aici care fie călătorește mult, fie este o persoană la distanță de tine, dar oricum ar fi, eu simt o energie nouă, deci e o persoană nouă pe care tu încă nu o cunoști. Parcă mergi într-un oraș nou, într-o lume nouă, unde sunt alte legi. Dar poate să fie și o persoană care are totul foarte bine organizat. Pentru unii, mai văd aici și o posibilă, cumva, diferență de cultură, de religie, de bani, de vârstă, o diferență, oricum ar fi, se vede aici. Asta văd eu. Hai să vedem de ce sau cum se ajunge acolo. Cum se ajunge acolo? Mi-a ieșit o carte, s-a întors imediat. Ei, avem un bărbat stabil financiar. Deci cineva care are niște probleme, da? Sau în urma unor probleme, pentru că văd aici foarte mult noroc. Cineva care, uite, dezgroapă niște lucruri sau poate tu te apuci și dezgropi așa niște fantome ale trecutului ca să te lămurești. Și apoi iar mi-a ieșit cartea norocului, da, și această instituție. Poate în urma unui noroc mare pe care tu îl ai din punct de vedere profesional, e și un moment în care, uite, trebuie să iei hotărârea să pleci undeva, deci după un drum. Hai să vedem ce e cu drumul acum. Cum anume ajungi în această situație? Ce e cu drumul? O persoană vicleană și o dragoste sinceră. Deci poate să fie și un drum pe care îl faci și care te lămurește în legătură cu trădarea cuiva.
Sau pleci într-un moment de trădare, nu știu, simți nevoia să-ți iei o pauză, o vacanță. Este și o problemă, uite, pe care eu o văd, legată de cineva din familie, da? E vorba de un tipar masculin din familia ta, pentru femei. Pentru bărbați are legătură cu faptul că la fel ați văzut voi un tipar în familie, da? Sau ați crescut cu cineva care a avut astfel de probleme prin jurul vostru și acum e normal ca și voi să acționați la fel. Am întrebat cum anume cunoște această persoană și mi-a ieșit că persoana aceasta o cunoști într-un moment de agitație, de conflict, cu un prieten sincer și văd aici cineva vrea să te revadă. Cineva te invită undeva și atunci lucrurile, știu eu, merg în altă direcție. E cineva care are probleme. Dar pentru unii simt aici să transmit că, uite, parcă e cineva, simt eu, care te admiră. Persoana asta se poate îndrăgosti pe loc. Doar că, repet, poate să fie un context în care ești pus sau pusă. Dar o energie foarte frumoasă văd aici și ceva ce se întâmplă foarte rapid. Mai văd o femeie matură, o ceartă, o pagubă, niște piedici. Într-un astfel de context cunoști ceva. Ei, ce avem aici? Avem așa, un șarpe, avem competiție, inamic, cealaltă femeie sau o altă persoană și avem fotografii. Cineva căruia este dor de tine, cineva care se uită la niște fotografii, poate niște poze pe care le vezi, niște scene pe care le vezi sau despre care afli. Da? Și apoi avem mască, cineva care nu-și arată cu adevărat sentimentele, este o persoană ascunsă, perfidă, cineva care pretinde. Deci eu așa cred că e posibil aici să mai afli ceva, să fie ceva care pur și simplu îți dă acel declic. Am întrebat ce-i cu această persoană și mi-a ieșit separare. O persoană supărată, cineva căruia este dor de tine, cineva care, știu eu, poate nu are viitorul foarte sigur în viața sa, poate cineva care a trecut printr-o separare. Pentru unii poate să însemne și o împăcare, să știți, dar mai avem așa, cheile pe un inel, deci mai multe opțiuni, decizii. E ca și cum, repet, te întâlnești cu persoana asta, stați de vorbă într-o zi, într-o seară și după aia o să vezi că omul ăsta vine către tine cu, foarte hotărât a doua zi. Foarte, foarte hotărât. Dar eu simt că e o persoană nouă. Cineva care este într-un moment de vindecare după o despărțire. Cineva care tocmai s-a eliberat dintr-o relație toxică sau se eliberează. Hai să vedem ce zice și acest tarot în dragoste. În dragoste, uite, eu văd o pierdere, da? Cineva care are parte de o pierdere sau cineva care a pierdut ceva, doar că acest câine îmi spune mie că e ca și cum ai pierdut deja, te-ai despărțit de persoana asta sau știi că lucrurile nu mai funcționează, dar totuși văd aici că alegi să rămâi acolo. Văd o supărare, o perioadă. Uite, iar mi-apare drumul ăsta, da? Dar apoi avem gânduri de drum. Deci tu iar aici vrei să pleci, să te muți, să faci o călătorie și după drumul ăsta eu văd schimbări. Am întrebat în ce context cunoști persoana aceasta și avem casă și surpriză. Deci poate persoana aceasta o cunoști, nu știu, într-o vizită în care mergi, într-o instituție sau prin cineva din familie, la o zi de naștere, o zi mare.
o vizită, da? O întâlnire. Deci fie mergi la persoana asta să rezolvi ceva, fie mergi la cineva în vizită și acolo mai e o persoană. Și uite, omul ăsta îți va spune direct despre un copil, despre o nouă iubire, despre faptul că vrea ceva stabil, vrea ceva serios, vrea un nou început. Deci e ceva, uite, și avem căsătoria direct. Poate să fie pentru unii, atenție, cineva cu uniformă, cineva care poartă uniformă sau cineva care are un program foarte bine pus la punct. Dar tot mi-a ieșit, uite, căsătoria. Deci omul ăsta e foarte, foarte hotărât aici. Poate e cineva care te studiază de ceva timp, dar nu a avut curajul să-ți spună. Oricum ar fi un personaj, repet, care a pierdut ceva la viața sa. Mai cer un singur detaliu despre acest om. E ieșit îndrăgostitul. Deci e o persoană bine îmbrăcată, e o persoană, uite, stabilă material, este o persoană norocoasă, e cineva care își încearcă norocul. Poate și omul ăsta în acest moment tot se interesează să vadă dacă ești cu cineva, nu ești cu cineva. Na. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.